În fiecare an, în data de 28 aprilie, Organizația Internațională a Muncii sărbătorește Ziua Internațională a Securității Sănătății în Muncă pentru a promova prevenirea accidentelor de muncă și a bolilor profesionale la nivel mondial. Instituită la 28 aprilie 1996 de către Organizația Națiunilor Unite, această dată, de asemenea, este ziua în care mișcarea sindicală din lume comemorează Ziua Internațională a Lucrătorilor Decedați și Răniți. Pentru a onora memoria victimelor accidentelor de muncă și a bolilor profesionale, se organizează simultan în întreaga lume campanii de conștientizare și de informare în scopul sensibilizării și al direcționării atenției factorilor interesați asupra tendințelor emergente în domeniul securității sănătății în muncă, precum și asupra dimensiunii la nivel global a leziunilor, bolilor și deceselor legate de muncă. Sub deviza anunțată, Organizația Internațională a Muncii recomandă pentru protejarea lucrătorilor într-un climat în schimbare promovarea, respectarea și realizarea principiului fundamental al dreptului la un mediu sigur și sănătos la locul de muncă, inclusiv abordarea efectelor periculoase ale schimbărilor climatice la locul de muncă, implementarea unor standarde internaționale de muncă și a altor instrumente care se ofere îndrumări pentru protejarea lucrătorilor împotriva riscurilor legate de schimbările climatice, precum și de respectarea orientărilor din 2015 pentru o tranziție justă către economii și societăți durabile din punct de vedere ecologic, pentru a se asigura că niciun lucrător nu este lăsat în urmă în timpul tranziției către o economie verde. Schimbările climatice au deja un impact serios asupra sănătății planetei și asupra sănătății umane. Pe măsură ce schimbările climatice se intensifică, lucrătorii din întreaga lume se confruntă cu un risc crescut de expunere la pericole precum căldură excesivă, radiații ultraviolete, fenomene meteorologice extreme, poluarea aerului, bolile transmise prin vectori și substanțele agrochimice. Efectele schimbărilor climatice sunt distribuite inegal între regiuni și sectoare și pot duce la o deteriorare a condițiilor de muncă cu numeroase efecte asupra securității sănătății lucrătorilor expuși, riscurilor generate de schimbările climatice, inclusiv accidente de muncă, cancer, boli cardiovasculare, afecțiuni respiratorii, degenerescență oculară și probleme de sănătate mentală, cei mai expuși fiind lucrătorii în aer liber din sectoarele solicitante din punct de vedere fizic, cum ar fi agricultură, construcții și transporturi, lucrători din interior în medii calde și slab ventilate și cei din serviciile de urgență, sectorul de sănătate și alte servicii publice, femei însărcinate, copii, adulți în vârstă și persoanele cu dizabilități, precum și lucrătorii din economia informală, migranții și cei din micro-întreprinderi și întreprinderi mici. În fiecare an, accidentele și bolile profesionale duc la decesul a aproximativ 1,1 milioane de oameni pe tot globul. În această cifră sunt incluse aproximativ 300.000 de decese rezultate din 250 de milioane de accidente survenite la locul de muncă. În România, în anul 2023, s-au înregistrat 4.862 de accidente de muncă față de 4.974 în anul 2022, din care 90 au fost accidente mortale față de 155 în anul 2022. În marea majoritate a cazurilor, accidentele de muncă au cauze dependente de executant și nu se constată o dinamică descendentă decât relativ 0,02 față de 0,03, ceea ce conduce la concluzia că procesul de instruire are de multe ori un caracter formal. O pondere mare o au accidentele cu cauze dependente de mijloacele de producție, echipamente tehnice, de exemplu, în condițiile în care cea mai mare parte ale acestora au uzură fizică și morală accentuate. Din păcate, multe dintre aceste evenimente nedorite au ca rezultat pierderea definitivă a capacității de muncă sau integrarea cu dificultate în viața socială a victimelor. Trebuie să conștientizăm faptul că numai salariații sănătoși vor avea o motivație a muncii superioară, o satisfacție a muncii mai mare
și o contribuție mai bună la realizarea produselor și a serviciilor, favorizând în general calitatea vieții persoanelor și a societății. Sănătatea, siguranța și bunăstarea salariaților sunt astfel condiții pentru calitatea și îmbunătățirea productivității și sunt foarte importante pentru dezvoltarea generală, socio-economică durabilă și echitabilă a lucrătorilor. Alăturându-se astfel acestui efort global, Inspecția Muncii prin Inspectoratele Teritoriale de Muncă vine în întâmpinarea angajatorilor, lucrătorilor, reprezentanților acestora, precum și a altor, altor participanți la procesele de muncă, cum ar fi servicii externe, sindicate, patronate, prin organizarea în perioada 22-34 a unor evenimente dedicate conștientizării importanței prevenirii accidentelor de muncă și a bolilor profesionale. Mulțumesc domnul inspector șef adjunct Pavel Cașai și colegilor din Serviciul Securitate Sănătate în Muncă al Inspectoratului Teritorial de Muncă Timiș pentru profesionalism și implicare. Aș vrea să ținem un moment de reculegere, dacă se poate, pentru cei care au decedat, pentru victimele accidentelor de muncă. Mulțumesc. Îl invit acum pe domnul subprefect al județului Timiș, Raul Ambruș, să ne spună câteva cuvinte. Mulțumesc. Stimată domn inspector șef, stimați invitați, după cum bine știm, în fiecare an, pe data de 28 aprilie, marcăm Ziua Națională pentru Securitate și Sănătate la locul de muncă. Prilej pentru a atrage atenția asupra dreptului fundamental al oamenilor de a-și desfășura activitatea într-un cadru sănătos, ca principiu și drept fundamental la locul de muncă. Această zi reprezintă o oportunitate de promovare a unei culturi a securității și sănătății care să contribuie la reducerea numărului de accidente sau chiar decese la locul de muncă. În România, siguranța la locul de muncă este reglementată prin lege, iar pentru controlele de specialitate din acest domeniu, împreună cu campaniile de promovare a importanței prevenirii accidentelor, țin să vă felicit pentru că dumneavoastră reprezentați pilonul de bază al siguranței la locul de muncă. În același timp, vreau să felicit și reprezentanții societăților care sunt astăzi prezenți pentru conștientizarea importanței siguranței la locul de muncă și implementarea unor măsuri eficiente de prevenire și protecție. Dumneavoastră reprezentați un exemplu de bune practici care trebuie încurajat, deoarece situația la nivel global nu este deloc una încurajatoare. Se estimează că anual peste 313 milioane de lucrători suferă accidente de muncă și tot anual se produc aproximativ 160 de milioane de cazuri de îmbolnăviri profesionale. De asemenea, în urma accidentelor de muncă, se estimează că în fiecare an se produc peste 2,3 milioane de decese. Doresc să transmit un mesaj cu acest prilej de solidaritate pentru victimele accidentelor la muncă și pentru familiile lor, dar și un mesaj de unitate și de acțiune conjugată a tuturor factorilor implicați, instituții ale administrației publice, întreprinderi și reprezentanți ai salariaților. În final, doresc să vă felicit încă o dată, să felicit Inspectoratul Teritorial pentru Muncă Timiș, pentru activitatea de prevenție desfășurată, iar pe angajatorii care se urmeze să fie premiați astăzi, să-i felicit pentru eforturile depuse în vederea protejării angajaților. Vă mulțumesc! O să schimbăm puțin programul, în sensul că domnul subprefect mai are și alte treburi de rezolvat și colegii din presă care sunt alături de noi, și atunci o să rog pe domnul subprefect să ne ajute la premierea și scuze că am adus cu întârziere. Am selectat din toate firmele active din județul Timiș angajatorii care au peste 100 de salariați, cum v-am spus, și am încercat să fim un pic așa imparțial, să găsim
din domenii diferite și astăzi o să începem și o să rog reprezentanta companiei Atos Global Delivery Center să vină să primească placheta. Haideți ca să facem și o poză așa. Mulțumesc frumos. Felicitări. Mulțumesc frumos de invitație. Felicitări și dacă ne puteți spune, nu știu, în două cuvinte, care sunt bunele practici și cum ați reușit? La regulă, mulțumesc în primul rând pentru invitația la eveniment. E o bucurie pentru noi să fim alături de dumneavoastră într-o așa zi frumoasă. Bunele practici pornesc de la esența noastră și anume faptul că punem mereu bunăstarea și starea generală de bine a angajaților noștri pe primul rând, în orice context. Educația continuă și exact ce spuneați mai devreme, încercăm să scoatem puțin formalul acesta din sesiunile pe care le avem cu regularitate, încercăm să scoatem puțin formalul, astfel încât lumea să plece cu adevărat urechea către ce le transmitem. Dar și atunci poate așa câte un twist din când în când să facem sesiunile puțin mai atractive și mai angajante pentru angajați. Angajate pentru participanți face diferența. Mulțumesc încă o dată. Felicitări. Mult succes în continuare, ținând cont că aveți peste 2000 și ceva de salariați. Vă felicit și faceți tot la fel de bine lucrurile. Mulțumesc. Seba, lasă ușa deschisă să fac un pic de curent, că aerul condiționat la noi că nu merge. Asociația OncoHealth, care are tot așa peste 100 de salariați și care felicitări. Felicitări. Facem un accident de muncă. Dacă vreți să ne spuneți și dumneavoastră care e secretul. În primul rând aș dori să vă mulțumesc pentru invitație, pentru acest premiu. Ne onorează și totodată ne obligă pentru viitor să fim atenți în continuare la aceste aspecte. E foarte important să asigurăm toate condițiile angajaților pentru a desfășura activitatea în condiții cât mai bune și totodată pentru a ajuta pacienții care mi se adresează. Felicitări pentru tot ce faceți și mult succes în continuare. Compania Bega Turisme S.A. Avem și o doamnă domnișoară printre noi. Doamna, pare bine. Așa. Felicitări. Felicitări. Deci pe HR am înțeles, da, manager. Manager pe HR. Cum faceți voi acolo ca să fie lucrurile așa de bune? Organizare foarte bună și avem și firme de externalizare foarte bună care se ocupă de tot pachetul acesta de securitate și protecția lor. Noi facem reclamă, felicitări și cu și lor. Ok, mulțumim. Felicitări. Mulțumim. Ok. Urmează compania Bosch Global Business Services. Am înțeles că nu au ajuns. O să... Compania Codrina, domeniul planificație, iar așa peste 100 de salariați fără niciun eveniment. Serios. Foarte serios. Felicitări. Să stați așa. Și haideți aici. Domnule director, care e secretul? Planificația este totuși un domeniu unde poate să-și prindă mâna malaxor sau să alunece pe o suprafață cu leiul sau altceva. Cum ați reușit? În primul rând doresc să mulțumesc pentru premiul primit și pentru aprecieri. În primul rând, cred că ne-am axat mai mult pe partea de prevenție. Și am asigurat condiții bune de lucru, echipament, dotările necesare și cred că am avut și noroc. Mulțumesc! Felicitări! Compania Continental Autonomous Mobility România. Nu cred că curajos. Compania Fallhaber Motors România.
o companie mare cu foarte mulți salariați și cu bune practici, care sper să ni le împărtășească domn director și nouă. Felicitări! Da, și din partea noastră ne bucurăm că nu a existat niciun fel de eveniment în 11 ani de conducere. Compania este împrăștiată în mai multe locuri, la nivel global. Bineînțeles că implicarea conducerii și alocarea resurselor a făcut lucrul posibil, iar ținem cont de părerile tuturor angajaților și în ideea de a îmbunătăți procesele și mediul de lucru ca să putem preveni orice accident neplăcut sau incident. Mulțumim! Felicitări! Tot așa susțineți! Compania Glisando. Asta, da? Felicitări și mult succes în continuare și, domnul director, dacă vreți să ne împărtășiți și dumneavoastră. Mulțumesc mult pentru invitație, mulțumesc pentru premiu. Într-adevăr, de 33 de ani suntem pe piața timișoreană și piața românească. Avem peste 250 de angajați. Măsurile de securitate sunt foarte importante pentru că activăm într-un domeniu foarte, foarte greu. Partea de protecție a plantelor, chimicale, produse toxice, produse periculoase. Însă măsurile de securitate sunt foarte, foarte importante. Avem implementat sistemul ISO integral, mediu, calitate și protecția muncii. Și practic acest sistem este implementat în compania noastră de 14 ani. Ne-a dus la creșterea foarte mare a calității serviciilor pe care le avem în partea de protecție a muncii. Felicitări! Și mult succes în continuare! Să o țineți tot așa. Am ales să facem lucrul ăsta pentru că trebuie să ne inspirăm din bunele practici pe care unele companii le-au implementat și care au dat roade. Compania Prospero. Nu a ajuns? Ok. Doamna director mi-a zis că are ceva probleme de sănătate și cred că nici compania Schiffer Industries România n-a ajuns. Ok. Acum am terminat cu premiile. O să-i mulțumim domnului subprefect că ne-a fost alături astăzi. Colegul meu, Adi Birnicu, colegul nostru de fapt, a pregătit un material cu accidentele de muncă în ultimii 5 ani din ITM Timiș. Să vedem care sunt cauzele, ce domenii de activitate s-au produs mai multe. Foarte interesant și sunt convinsă că o să vă placă. Suntem astăzi împreună aici. Este o zi cu dublă semnificație. Ziua Securității Sănătății Muncă, ziua internațională a Securității Sănătății Muncă și ziua comemorării victimelor accidentelor de muncă. Dacă ar fi să dăm o definiție simplă a accidentului de muncă, am putea enunța că este acel eveniment neașteptat și nedorit, produs în timpul sau ca urmare a sarcinii de muncă și care provoacă răniri sau decese ale lucrătorilor implicați. După cum bine știm, accidentele de muncă se împart în mai multe categorii. O să simplificăm, o să le împărțim în două categorii, accidente care produc leziuni fizice mai mici sau mai mari, adică acele accidente ușoare care sunt până la 3 zile, mai puțin de 3 zile calendaristice din capacitate temporară de muncă, sunt acele accidente cu ITM cu care majoritatea v-ați întâlnit în desfășurarea activității, în urma căreia se produc absențe ale personalului implicat mai mult de 3 zile. Aceste răniri, pe lângă traumele fizice pe care le suferă lucrătorul, produc și traume psihice, atât lui, cât și familiei lui. Ne cerem scuze, ceva probleme tehnice, nesincronizări. Atunci,
cele din cele grave am enumera accidentele cu care produc invalidități permanente, în care lucrătorul suferă diferite grade de handicap, de invaliditate sau chiar decesul. Deși acest domeniu, securitatea, sănătatea, muncă, a beneficiat de progresul tehnic, în continuare accidentele rămân o problemă majoră la locurile de muncă. Ce aș vrea să subliniez faptul că siguranța la locul de muncă nu este doar un aspect legal sau o obligație a angajatorului, este un aspect vital pentru fiecare individ care își desfășoară activitatea într-un mediu de muncă. Fie că vorbim aici de activitatea desfășurată într-un birou, de activitatea într-o secție de producție a unei fabrici, de activitatea desfășurată, de ce nu, într-un laborator sau pe un șantier de construcții, unde fiecare dintre noi, la un moment dat, sau în funcție de complexitatea postului de lucru, suntem supuși sau sub acțiunea unor factori de risc specifici. Aici am vrut să vă exemplific, dacă în prima parte am vorbit despre bunele practici, aici este partea cu așa nu. Sunt accidentele mortale surprinse în diferite domenii de activitate de către colegii mei pe parcursul cercetării accidentelor de muncă mortale. După cum vedem, accidente, majoritatea aici sunt cele surprinse în activitatea de construcții și săpături. Accidentele de muncă, să știți că nu sunt numai date statistice, sunt realități tragice. În fiecare an, Institutul European de Statistică face o statistică a accidentelor pe care o publică. Ultima statistică publicată la nivel european este anul 2021. Și dacă vedem că la nivel european este o medie de 1,8 accidente la 100.000 de lucrători, vorbim de accidentele mortale, da, în care sunt implicați sute de mii de lucrători. Din păcate, România, în această statistică, pe anul 2021, ocupă un loc 5, în care avem o medie de 3,7 accidente de muncă la 100.000 de lucrători. Pe lângă aceste accidente mortale, se mai produc și acele accidente cu incapacitate temporară de muncă. Vă rog, slide-ul următor. Și acele accidente cu incapacitate... Am sărit-ul. Ai sărit la ea. În care incapacitatea temporară este mai mică, este cel puțin 3 zile. Dacă media europeană este undeva la 1600 de accidente la 100.000 de lucrători, vedem că România, de data asta, eu zic că e de bine, suntem cam la coada clasamentului, undeva un 60 de accidente la 100.000 de lucrători. Deci dacă suntem pe graficul cu accidentele mortale, ne situăm cele mai grave, suntem în primele locuri, la cele mai ușoare ocupăm ultimele locuri. După cum am povestit, accidentele de muncă au loc în diverse domenii. Conform statisticilor Uniunii Europene, cele mai multe accidente cu incapacitate temporară de muncă și mortale se produc în domeniile care au și cele mai mari riscuri. După cum vedem, cea mai periculoasă meserie o desfășori în domeniul construcțiilor, urmate de transporturi și depozitări, agricultura, silvicultura și pescuitul.
Un fapt demn de observat, dacă în domeniul construcțiilor accidentele, deci ponderea este cu accidente mortale în acest domeniu, după cum vedem, de la 12,5 accidente cu ITM, ceea ce este reprezentat cu culoare galbenă în construcții, avem accidente mortale ca și procent undeva la 20-21% din procentul accidentelor. La nivelul ITM Timiș am considerat necesară o comparație pe ultimii 5 ani. Începând cu anul 2019, care a fost luat ca și bază de referință, și încheiind cu anul 2023. În acest grafic este reprezentată distribuția accidentelor cu incapacitate temporară de muncă, acelea cercetate de către angajatori și supuse avizării de către ITM Timiș. Dacă în cursul anului 2019, la nivelul ITM Timiș au fost 278 de accidente cu incapacitate temporară de muncă, aici fac o mică paranteză, nu sunt luate în considerare cele ușoare, da? Cele care au necesitat mai puțin de 3 zile calendaristice de întreruperea lucrului sau acordarea primului ajutor. Deci, avem 278 de accidente cu ITM și această cifră ne-a determinat să examinăm cauzele și factorii care au condus la această cifră. Următorul este comparația pe anii 2020-2021, când se poate vedea un trend descendent. La acel moment am ajuns la concluzia că măsurile luate de angajatori, de către ITM și conștientizarea lucrătorilor au condus la scăderea numărului de accidente. Dar, pe parcursul timpului am ajuns la concluzia că acești 2 ani sunt chiar pe perioada pandemiei, care la un moment dat au dus la restrângerea unor activități pe anumite perioade de timp. În anul 2022, nivelul de accidente de muncă a ajuns la nivelul anului 2020. Și prezintă un trend crescător în anul 2023. Ca și cauze, din păcate, foarte multe sunt în sarcina lucrătorilor. O să dezvoltăm subiectul un pic mai târziu, slide-urile următoare. Deci, tendința de creștere înregistrată ne obligă la continuarea eforturilor de prevenire și protecție cu tot ceea ce înseamnă acestea conform politicilor implementate de fiecare organizație. De asemenea, la nivelul Inspectoratului Teritorial de Timiș, adică activitatea importantă a compartimentului de securitate, sănătate, muncă, o reprezintă cercetarea accidentelor de muncă mortale, cu invaliditate confirmată sau evidentă și acelor colective. Ca și în cazul accidentelor cu incapacitate temporară de muncă, se observă un ușor trend descrescător, începând de la anul 2019 spre anul 2021, când evoluția accidentelor de muncă este crescătoare. De remarcat, aici cu ocularea neagră am evidențiat accidentele de muncă mortale care au fost catalogate ca accidente în afara muncii. Accidentele în afara muncii sunt cele care nu au legătură cu procesul muncii, da? Și se datorează culpei exclusive a lucrătorului. Toate acestea sunt accidente patologice, ceea ne pune un semn de întrebare și asupra verificării stării de sănătate a lucrătorilor cu ocazia diferitelor controle medicale, inclusiv verificările de medicina muncii. După cum am mai spus, cele mai grele domenii, cele mai complexe, cele supuse unor riscuri mari, sunt cele care generează accidente de muncă.
și la nivelul ITM Timiș, și la nivelul ITM Timiș, cele mai multe accidente s-au produs în domeniul construcției. Da, începând de la căderi de la înălțime până la îngropări sub marurile prăbușite. Următorul domeniu a fost cel al silviculturii și agriculturii. Aici cauzele, de asemenea, ce mai e de remarcat la sectorul telecomunicații, unde noi am inclus și transportul și distribuția energiei electrice, a fost domeniul care a ridicat trendul crescând. Deci, da, a contribuit la creșterea numărului de accidente mortale de muncă în 2023 prin electrocutare. Din cele 159 de accidente produse în ultimii 5 ani pe mortale pe raza Inspectoratului Teritorial de Muncă, vreau să spun că doar 59 au fost accidente mortale de muncă. Restul au fost, după cum am povestit, patologii în afara muncii, accidente colective și accidente urmate de invaliditate. Ca și principale cauze ale producerii accidentelor, începem prima și cea mai importantă, ignorarea pericolelor de la locul de muncă. Ignorarea pericolelor de la locul de muncă înseamnă să nu se țină cont de instrucțiunile și de semnalizarea de la locul de muncă, mergând până la nefolosirea echipamentelor individuale de protecție cu care au fost dotați, dacă au fost dotați. O altă cauză, echipamentele de muncă, da? Acele mașini și utilaje care sunt folosite în desfășurarea activității. Absența apărătorilor de protecție este principala cauză. De asemenea, folosirea echipamentelor de muncă neconforme. În construcții s-a constatat faptul că, pe lângă faptul că lipsesc elemente de siguranță ale schelelor, nu se folosește nici echipamentul individual de protecție pentru lucru la înălțime. De asemenea, semnalizarea, da? Semnalizarea defectuoasă în care printr-un panou sau printr-un alt mijloc de semnalizare nu se evidențiază riscul în zona în care lucrătorul își desfășoară activitatea. Dacă am văzut cauzele producerii evenimentelor, haideți să vedem și ce se poate, care este impactul asupra lucrătorilor și asupra angajatorilor. În primul rând, lucrătorul suferă răniri și probleme de sănătate, dar aduce și asupra familiei o traumă psihică, fizică, trebuind să fie ajutat, îngrijit. Pierderile financiare, în momentul în care lucrătorul este în incapacitate temporară de muncă, acel concediu medical, veniturile sunt diminuate față ceea ce este el obișnuit să aducă acasă în fiecare lună. Angajatorii, de pe cealaltă parte, în urma accidentelor produse pe teritoriul lor, în care au fost implicați lucrătorii lor, suferă costuri financiare. Este o cheltuială mai mare pentru a înlocui pe cel care tocmai este în incapacitate de muncă. Având oameni mai puțin la lucru, până îți formezi nou un om, se reduce productivitatea, respectiv cresc costurile. De asemenea, se aduce o atingere imaginii firmei, fiind asociată cu un efect negativ. Fie că este vina organizației respective sau vina lucrătorului. Este asociată cu un eveniment negativ. Pentru reducerea impactului și pentru prevenirea accidentelor de muncă, este necesară luarea tuturor măsurilor pentru prevenirea accidentelor. Începând de la o evaluare corectă
a locurilor de muncă, ținând cont de toți factorii de risc implicați, întocmirea unor proceduri de lucru concrete și aducerea la cunoștință a lucrătorului a acestor proceduri și instrucțiuni, nu la nivel formal, ci organizarea unor seminarii de pregătire, a unor ședințe de instruire în care să-l conștientizez că nerespectarea măsurilor de prevenire și protecție stabilite de către organizație conduce la suferință fizică, psihică, pentru toți cei care sunt implicați în procesul muncii. După cum se poate observa, accidentele sunt multe. Nu sunt statistici, sunt tragedii și este esențial să înțelegem că fiecare accident de muncă poate fi evitat. Da? Prin luarea unor măsuri de prevenire și prin conștientizarea riscurilor la care sunt supuși lucrătorii. Deci, prin educație, colaborare și angajament, putem contribui la crearea unui mediu de muncă sigur pentru toți participanții la procesul de muncă. Vă mulțumesc! Mulțumesc! Dacă aveți întrebări sau aveți să avem niște discuții interactive, nu știu, probleme cu care vă confruntați și la care nu ați găsit o soluție legală și sunt colegii noștri din sală de la Serviciul Securitate Sănătate Muncă și pot să vă ajute cu un răspuns sau... Cum doriți. Vreți cafea și apă. Acum, ca să ne asumăm, ați văzut, nu respectăm nici de cum ventilația aici praf, avem și noi, noi nu ne regăsim pe lista celor premiați, pentru că și temetimii și în ultimii 5 ani au avut niște evenimente de muncă, au colegul intrat în timpul legii de șantier, mă rog, altul cum o endorsă, unei colegii s-a făcut rău, ne asumăm toate acestea, de aceea am vrut foarte mult să premiem câțiva angajatori, pentru că mie mi se pare fabulos să treacă atâția ani și să nu ai nici măcar un eveniment. Încercăm să facem lucrurile cât mai bine, încercăm să fim alături de dumneavoastră, încercăm să ne schimbăm și noi și ca și mod de abordare a controlului, asta e ceea ce eu îmi doresc, și ca instituție. Adică, cred că este momentul să depășim acele bariere care eu le vedeam până acum câțiva ani, nu doar la noi în instituție, să nu înțelegeți greșit cumva, ci în, mai ales în instituțiile de control. Și aș dori să fim altfel și să ne comportăm în timpul controalelor cu respect, profesionalism și să aplicăm în tocmai legea. Dar țin foarte mult la respectul pe care trebuie să vi-l acordăm cu angajatorilor, pentru că, din punctul meu de vedere, este foarte greu să dai salarii unor lucrători și să le asiguri traiul zilnic și lunar. De aceea vă mulțumesc, în primul rând, că v-ați făcut timp să fiți alături de noi.